caixa tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem fuder. Na! Vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem, Hop, vem te am luat bă. vem, vem fuder. Vai xerequinha, toma, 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 toma. Nice try, bro, nice try. Mamă, ce bun sunt chat. Văd că se cred foarte bune, iau o lila compe, ei sunt foarte buni pe stand-up 2. Și nu știu cum îi bate Yakuza cu bronzona la list, bro. M-am bronzonă. Aoleo. Ok. Dacă bagi codul de pe ecran, codul meu, voi primi 20% mai multe ruble decât bagi suma inițială pe site. Pe Alien Invasion aveți aici extraterestri mod, aveți aici un mega pes, poți să le dacă deschizi case-uri, XP și ai și premii. Bineînțeles că aveți o multitudine de case-uri, am 21.000 de ruble pe balanță, pot să deschid orice case vreau eu, dacă deschidem unde un YouTuber de ăsta de ce pică. Hai vedem ce ne va da din acest case, poate avem noroc și vedeți ce voi ce pică, ne-a dat un OMP Winjet cât este, adică suntem pe plus, ha? Bă, suntem pe plus, așa că ce mai așteptați, haideți pe site pentru că aveți multe case-uri pentru bugetul vostru, mai puțin scumpe, mai mult scumpe. Bun, și haide la clip. Ce am făcut ăsta? Bă, veri, prea enough, bă, veri, bă. Doamne, bine, cred că și-aș fi făcut la fel. Hai, bro, hai, mă, ce cu tine, mă, vere, bă. Ce am făcut la asta? Aoleu. Mama, ăsta în baza mea. Nice try, bro, nice try. Mamă, vere, cu 5 HP la modul pe ăsta. Noroc că nu l-a lăsat să mă pușeze, adică m-a pușat rău de tot ăsta, mă. Și m-am speriat, sincer, chiar vă zic că m-am speriat. Hai să vedem. Ok. N-are bomba Lil, bro. Tu nu ai bomba, măi, frate, măi. Doamne, vere, bă. Tu, ce e mă cu playerii ăștia? De unde? Aduceți pe alții mai buni, vere. Aoleo, ce-s bă cu playerii ăștia, mă? Mă jur, vere, ce-s cu ei? De unde i-ați adus, mă? Aha. Nice try. Mamă, ce bă, dar vere ăștia nu verifică nimic, mă, vere ăștia, doar intră în site, se uită în față. Hai că sunteți și noi din alt meci? Adică din alt meci, din altă rundă. Hai chat, hai. Vreau să fac speedrun cu băieții ăștia. Bun. Ăsta e rus. Bravo, mă. Yakuza Prime, bro, Yakuza Prime.
Ce să-mi iau? Hai că ne-au la pe. Hai mă, vere, mă, hai. Fii de dacă nu-l țin la acolo la pixel la cutie și îl bat pe ăla. Îl bat, mă jur că îl bat, mă jur. Hai vedem, hai vedem. Hop, le-am văzut că îl bat. M-a bătut ăsta, bă, vere, am dat top 6, mă. Hai, vedem ce e ranked, adică am făcut 1900 mere. Hai, vedem, chat. Hai că noi ne revedem suntem din a doilea meci, hai să vedem ce facem și cu băieții ăștia. Hai, vere, mamă, n-a asta. Bă, vere, mă, nu intră capul ăsta, vere, mă piși. Mamă, leu. Absu, nu. Asta e de jos. Bravo. Hai, chat, hai. Filmez, Nix. Filmez. Nu easy. Hop. Unde e abs? E asta de jos? Bravo, bravo, bravo. E bine, mă, e bine. La tiro e ușor, păi dacă la unul de la CT e ușor la tiro după aia. Nu știu, dăm rush la tiro cu flash-uri și cu de-alea acolo la pistoale. Mergem pe jos și dăm flash-uri. Double nade backdoors. Ah, hai, na. Zic că dau info unde e. Stai că poate retrag și vine încoa. Hai că dau smoke short, să nu mă prinde de acolo de short. Și cred că putem să batem. Nu. Sau, da, ba da, dă-i. Am bătut din short, mă. Short. Adică care nu știu, cred că a pușat sau nu știu unde e. Ori s-a dus înapoi în backdoors, hai de nou. Ah, nu i-am dat nimic, mă, vere, că a venit pe lângă perete. Ok. Hai, mă, că batem ce ai. A avut la noroc, A avut noroc. Stai că mă duc în site. Flash? Hai. Bun. Hai, vedem. Bun. Da, mă, da. Mamă, vere, mă, că e ușor, mă, cu playerii ăștia ce ai. Doar trebuie să te gândești puțin pe unde vin. Ăsta e ca să vezi, a sărit jos, a sărit din apps. Nu face ca o. A sărit jos și a venit pe un backdoors, a venit full W backdoors. Ok, stai așa. Ți-am dat bine? Nu știu dacă ți-am dat bine. Ok, stai. Că unul mereu e short și n-am. Mamă, bă, vere, e ultimul NPC ăsta, mă. Dă-i nade, nu știu. Hai, țigan, mamă. Ăsta și-a jucat shotgun, vere. Crazy, bro. Boostage. Shift. Mamă, te teleportezi, bă, mamă, vere. Mai trai. Păi, nu știu, trebuie să teleportăm. Bă, eram shift, bă, vere, îmi dă full headshot, mă, vere. Vreau.
Nu te băga în fața mea, vere. Na, mă. A. Aoleu. Sunt ultimii boți ăștia vere, ne-au runda iurea. Ne-a luat 2 runde iurea, vere. Mai mult, ce ai, vere. Mersi, țigane, mersi, dacă vezi că dau un flash, de ce dai și tu? Eu l-am dat mereu. Nu-i da mereu, vere, păi da, n-ai full flash. Păi mă vezi pe mine că dau flash acolo și dai, după aia dai și tu, aiurea. Dai cu. Hai de flash. Na! Fire, bro, aia mă, fire! Aoleu. Nice. Bravo, bravo. Hai ce să vedem și Gera, ne dă? Plus. Dacă v-a plăcut acest clip, dați like și noi ne revedem la un nou clip. Ciao!